Iubitul nostru, iubirea noastră frumoasă. Da, dragostea lui Mare, da. Hai să încerc, hai. Nu mai știu ce să fac. Nu mai știu de fericire. Fericirea mea. Fericirea lui Mare, da, iubirea mea. Da, iubitul lui Mare. Înainte să plecăm, îi mai dăm o... Da, iubirea mea, iubitul nostru. Tati, uite ce-mi face, uite ce-mi face iubire. Da, iubitul meu. Da, iubirea lui mami. Nu. Mai bine hai să intrăm în cușcă acolo. Mama? În cușcă. Hai, bravo. Astea lungi nu se prea percepe. Da. E miroșul lumea. De ce o ție asta? E de curcan. Nu e bună? Nu vezi că se chine pe el. Da. De parcă nu am. Nu are dragostea mea, nu are dinți să-l spargă. Îi dăm altă? Da, i-am. Ce voi zice? Nu-l mai chinui. Eu nu prea am că dacă alea s-au stricat, alea erau bune, știi?
Blănița frumoasă. Blănița mea. Nu fi foame? Tu ai văzut ce avea acolo de mâncare? Niște mazăre. Iubitul meu, care-i pe față, deșteptul meu, deșteptul meu, să fii un deștept. Nu prea cum vine ursul ăla. Cum? Nu prea cum vine ursul ăla. Iubirea mea. Iubirea mea. Frumusețe. Îi le dau pasta de aici de sus? Uh-huh. Dă-i tot. Ca să știe ce are. Dă-i să vadă și punga. E miroasă. Cam. Cam. Și ăsta-i de curcan, spune. Bine, hai dă-i pe ăla și... Bine. Și alaltul tot de curcan? Da. O tras miros, dă-le pe amândouă, hai las. Hai lasă-l pe ăla, jungă. Mă te dau la mare pe aia. Bine.
fiul meu. Fericită era acum. Cu atâta dragoste pe capul ei. Că aici a avut el chestia aia, încă nu ai ceva aici. Ca o urmă, așa are și la lăbuța asta, în partea asta. Ești mai lindă cuța, a învățat. Nu-și mai învățat. Păi și ce să facă și el când își aibă nevoie de cuța? Să-i îngrijească. Pe vaca asta? Păi cu vaca nu se poate, că vaca-i vaca, le tine. Nu, că o să domine. Crezi? Da. Ce? Păi nu o să mai supune fața lui, că asta o să fie leu. Serios? Da, bineînțeles. Cam pe la ce vârstă? Cel târziu, la 2 ani. Că atunci e matur, la 2 ani. Da? Da. Până la 2 ani sunt pui. Pe ăsta, domnul Cocoș, n-are încă 2 ani, e de la anul trecut, știi? Da, deci un an și. Un an și. Mai mare cu un an decât. Deci i-a pus la respect pe toți pe stradă. Da? Și în curte și peste tot. Fratele lui? Mhm.